Lumina palidă a dimineții se strecoară printre clădirile înalte ale Bucureștiului, atingând geamurile restaurantului Adagio, un local elegant situat în inima Lipscanii. Înainte ca primul client să treacă pragul, înainte ca aroma cafelei proaspăt măcinate să umple aerul, există un moment de liniște perfectă. Un moment pe care Ioana Dumitru îl cunoaște bine. Cu o cârpă în mână și o expresie concentrată pe chip, ea șterge cu grijă fiecare masă de lemn lustruit, verificând ca totul să fie impecabil. La 28 de ani, Ioana nu mai crede în povești cu prințul cel fermecător sau în noroc miraculos, ci doar în munca cinstită care îi permite să plătească chiria unui apartament modest din Rahova și să trimită bani mamei sale din Brașov. Fiecare leu câștigat contează. Fiecare tură de lucru este o oportunitate de a-și dovedi valoarea într-o lume care nu-i oferă nimic pe tavă. Uniforma ei, o bluză albă, proaspăt călcată și o fustă neagră dreaptă, este impecabilă, pentru că aparențele contează în acest loc unde bogații Bucureștiului vin să savureze mâncăruri rafinate și vinuri scumpe. Ioana nu a avut niciodată parte de astfel de luxuri, dar a învățat să zâmbească politicos și să-și facă treaba fără să se plângă. Șeful de sală, domnul Rădulescu, un bărbat în vârstă cu mustață căruntă și o atitudine severă, o privește cu atenție în timp ce ea aranjează tacâmurile pe mese. Ioana, astăzi avem o masă foarte importantă, îi spune el cu o voce joasă, aproape șoptită. Domnul Andrei Savu va veni pentru prânz. Știi cine este el? Ioana ridică privirea, încercând să-și amintească dacă a mai auzit acel nume. Nu sunt sigură, mărturisește ea cu sinceritate. Rădulescu oftează profund, de parcă ar fi dezamăgit de ignoranța ei. Este unul dintre cei mai bogați oameni din România. Are investiții în imobiliare, tehnologie, energie, absolut totul. Restaurantul acesta îi aparține, de altfel. Informația aceasta o lovește pe Ioana ca o palmă neașteptată. Ea lucrează aici de 2 săptămâni și nu știa că este angajata unui miliardar. Își înghite saliva și încearcă să pară calmă, dar inima îi bate cu putere în piept. Ce vrea de la mine? Întreabă ea cu voce tremurândă. Să-i servești masa, ca pe orice alt client, dar să fii atentă. El este particular, nu-i place să fie deranjat, dar se așteaptă la servicii impecabile. Rădulescu o privește fix în ochi, apoi adaugă, și Ioana nu-l dezamăgi. Dacă vrea să ne dea tuturor afară, o poate face într-o clipită. Acea amenințare subtilă rămâne suspendată în aer mult după ce Rădulescu se îndepărtează să verifice bucătăria. Ioana simte cum îi se usucă gura, iar mâinile îi tremură ușor în timp ce continuă să aranjeze mesele. Nu este genul de persoană care să se sperie ușor, dar presiunea de a mulțumi unui miliardar capricios este copleșitoare. Gândurile ei se întorc la mama sa, care suferă de artrită și nu mai poate lucra ca înainte. Banii pe care Ioana îi trimite acasă în fiecare lună sunt esențiali pentru medicamente și tratamente. Să piardă această slujbă ar fi o catastrofă, nu doar pentru ea, ci pentru întreaga familie. În timp ce verifică pentru a 11-a oară dacă farfurile sunt perfect aliniate și pahare strălucesc fără nicio urmă de amprentă, Ioana își repetă în gând un mantra simplu. Fă-ți treaba, zâmbește și nu greși nimic. La ora 12 fix, ușa restaurantului se deschide și intră un bărbat înalt, cu părul des și negru, cu câteva fire argintii la tâmple. Poartă un costum gri închis, cusut probabil pe comandă, și o cămașă albă fără nicio cute. Fața lui este aspră, cu trăsături marcate de oboseală și stres, dar ochii lui, de un maro profund, au o privire pătrunzătoare care pare să analizeze fiecare detaliu din jurul său. Acesta este Andrei Savu, miliardarul despre care toată lumea vorbește, iar prezența lui umple încăperea cu o energie diferită. Toți angajații se încremenesc pentru o secundă. Apoi revin rapid la treburile lor, de parcă nimic neobișnuit nu s-ar întâmpla.
Andrei merge direct spre masa din colț, cea mai retrasă și mai discretă din restaurant, așezată lângă o fereastră cu vedere spre strada pavată cu pietre vechi. Se așează, fără să privească pe nimeni în ochi, și deschide un dosar cu documente, de parcă ar fi singur în încăpere. Rădulescu îi face semn discret Ioanei să se apropie. "Du-te și ia comanda lui," îi șoptește el urgent. "Și amintește-ți, profesionalism și zâmbet." Ioana își îndreptă spatele, respiră adânc și se apropie de masa lui Andrei Savu cu pași măsurați, ținând un carnet și un pix în mâini. "Bună ziua, domnule Savu," spune ea cu vocea cea mai clară și prietenoasă pe care o poate scoate. "Sunt Ioana și vă voi servi astăzi. Ce doriți să comandați?" Andrei ridică privirea din documente pentru prima dată și o studiază pe Ioana cu o atenție care o face să se simtă ca sub un microscop. Tăcerea se prelungește câteva secunde, iar Ioana simte cum obrajii îi iau foc sub privirea lui scrutătoare. În cele din urmă, el vorbește cu o voce calmă, dar fermă. "Adăm supa de ciuperci și un filet mignon, mediu, și un pahar de vin roșec sec. Știi care?" Ioana nu știe, dar nu vrea să pară neprofesionistă. "Desigur, domnule," răspunde ea rapid, notând comanda în carnet. "Vă aduc imediat." Se întoarce și merge spre bucătărie cu pași grăbiți, simțind privirea lui Andrei pe spatele ei. În bucătărie, bucătarul șef, un bărbat masiv cu brațe tatuate și o față roșie de la căldura aragazelor, o întreabă ce vin a cerut clientul. "A spus un roșec sec," răspunde Ioana nesigură. Bucătarul râde scurt, cu un aer ironic. "Îți dai seama că el are o selecție personală de vinuri aici, nu?" Întreabă-l pe Rădulescu. Ioana simte o undă de panică, dar aleargă repede la șeful de sală, care îi arată sticla corectă. Un Cabernet Sauvignon din Podgoriile de Alumare. Cu mâinile tremurând ușor, ea toarnă vinul în pahar și îl duce la masa lui Andrei împreună cu supa fierbinte. Când așează farfuria în fața lui, Andrei nu spune nimic, ci doar începe să mănânce cu mișcări lente și deliberate. Ioana rămâne acolo câteva secunde, așteptând vreun comentariu sau vreun semn de aprobare, dar nimic nu vine. În cele din urmă, ea se retrage și se întoarce la celelalte mese, servind alți clienți care au început să sosească pentru prânz. Dar atenția ei rămâne constant pe masa din colț, unde miliardarul mănâncă singur, absorbit în documentele sale. Pentru Ioana, această primă întâlnire cu Andrei Savu este desconcertantă. El nu pare nici prietenos, nici ostil, ci doar distant, de parcă ar trăi într-o lume separată de restul muritorilor. Ea nu știe încă că această primă zi este doar începutul unui test pe care nici măcar nu și-l imagina. Capitolul 2. Rutina care ascunde un mister. Zilele care urmează acestei prime întâlniri se scurg într-o rutină aparent monotonă, dar Ioana începe să observe un model ciudat în comportamentul lui Andrei Savu. El vine la restaurant aproape în fiecare zi, întotdeauna la aceeași oră, 12 fix, și se așează la aceeași masă din colț. Niciodată nu aduce pe nimeni cu el, niciodată nu vorbește la telefon în timp ce mănâncă și aproape întotdeauna comandă aceleași feluri de mâncare: supa de ciuperci, fileu de vită sau sarmale cu mămăligă. Ioana își face treaba cu aceeași atenție și politețe pe care o arată tuturor clienților, dar simt că este observată constant de ochii lui Andrei, chiar și atunci când el pare să fie complet absorbit în muncă. Este ca și cum ar fi sub o supraveghere invizibilă, iar acest sentiment o face să fie și mai atentă la fiecare detaliu. Într-o după-amiază ploioasă, când restaurantul este aproape gol din cauza vremii urâte, Ioana îndrăznește să întrebe ceva care o chinuie de zile întregi. Când îi aduce factura, ea zâmbește timid și spune: "Domnule Savu, sper că v-a plăcut masa de astăzi." Andrei ridică privirea din laptop și o privește fix, ca și cum ar evalua motivele ei ascunse. "Este corectă," răspunde el sec, fără nicio urmă de emoție în voce. Ioana simte că ar trebui să plece, dar ceva o împinge să continue. "Dacă există ceva ce pot îmbunătăți, vă rog să-mi spuneți. Vreau să fiu sigură că experiența dumneavoastră aici este perfectă."
Pentru prima dată ceva se schimbă în expresia lui Andrei. Colțurile gurii lui se ridică ușor, într-un zâmbet aproape imperceptibil, dar care dispare imediat. De ce îți pasă atât de mult?" întreabă el cu o curiozitate sinceră. Ioana ezită, alegând cu grijă cuvintele, pentru că fiecare client merită respectul și atenția mea și pentru că această slujbă înseamnă foarte mult pentru mine. Răspunsul ei pare să-l surprindă pe Andrei, care o studiază în tăcere pentru câteva momente lungi. Apoi, fără să mai spună nimic, el scoate câteva bancnote din portofel și le lasă pe masă. Un bacșiș mult mai generos decât ar fi fost necesar. "Ține-o tot așa," îi spune el simplu, apoi se ridică și pleacă, lăsând-o pe Ioana singură, cu inima bătându-i cu putere și cu un amestec ciudat de ușurare și confuzie în piept. Colegii ei de muncă, mai ales Maria, o chelneriță cu 10 ani de experiență în restaurant, încep să observe tratamentul special pe care Andrei îl acordă Ioanei. "Știi ceva?" îi șoptește Maria într-o pauză între comenzi, aprinzându-și o țigară în spatele clădirii. "În toți acești ani nu l-am văzut niciodată pe Savu vorbind cu vreun angajat ca și cum ar conta cu adevărat. Fie ești invizibil pentru el, fie ești concediat. Tu ești prima care, nu știu cum să spun, care pare să-i trezească interesul." Ioana se simte inconfortabil sub privirea insistentă a Mariei. "Nu cred că este așa ceva," protestează ea slab. "Doar încerc să-mi fac treaba bine." Maria râde scurt, suflând fumul țigării în aer rece. "Poate. Sau poate că el caută ceva anume și tu i-ai trecut primul test fără măcar să știi." Acele cuvinte rămân cu Ioana pentru restul zilei, răsunându-i în minte ca un ecou persistent. Ce ar putea căuta un miliardar la o chelneriță obișnuită? Ce fel de test ar putea fi acesta? Întrebările acestea o urmăresc în timp ce servește alte mese, în timp ce șterge barurile și în timp ce numără bacșișurile la sfârșitul turei. Când ajunge acasă în acea seară, în micul ei apartament, cu pereți subțiri și mobilier ieftin, Ioana se așează pe canapea și reflectează la evenimentele ultimelor săptămâni. Viața ei a fost întotdeauna simplă și previzibilă, muncă, casă, muncă din nou, dar acum simte că ceva se schimbă, că o forță invizibilă o trage spre ceva necunoscut. Nu știe dacă ar trebui să se teamă sau să fie curioasă, dar într-un fel ciudat, ea nu poate ignora acea senzație de anticipare care îi strânge stomacul. A doua zi, când Andrei vine din nou la restaurant, Ioana îl servește ca de obicei, dar de această dată observă ceva diferit. După ce termină de mâncat, el nu deschide imediat laptopul sau documentele sale. În schimb, rămâne cu privirea fixată pe fereastră, observând oamenii care trec grăbiți pe stradă. Ioana se apropie cu precauție pentru a ridica farfuriile goale, dar înainte să poată pleca, Andrei o oprește cu o întrebare neașteptată. "De cât timp lucrezi aici?" Surprinsă, Ioana răspunde repede: 3 săptămâni, domnule Savu." El dă din cap ușor, de parcă ar procesa informația. "Și înainte de asta, ce făceai?" Întrebarea este personală, poate chiar prea personală pentru un schimb între un patron și o angajată, dar tonul lui Andrei nu este invaziv, este doar curios. Ioana simte că ar fi nepoliticos să refuze să răspundă. "Am lucrat la un magazin alimentar din Rahova," spune ea sinceră. "Nu plăteau prea bine, așa că am căutat altceva. Am mare noroc că am primit această slujbă." Andrei o privește în ochi, iar expresia lui devine gânditoare. "Noroc," repetă el într-un ton aproape ironic, "sau poate meritai cu adevărat această oportunitate." Apoi, fără să mai adauge nimic, el se ridică și pleacă, lăsând-o pe Ioana cu sentimentul că abia a trecut printr-un alt test, al cărui scop rămâne un mister. Capitolul 3. Momentul când totul se schimbă într-o vineri seară, când restaurantul este plin de clienți care celebrează sfârșitul săptămânii, Ioana simte că energia din încăpere este diferită, mai zgomotoasă, mai vibrantă, dar și mai obositoare. Ea aleargă de la o masă la alta, luând comenzi, servind mâncare, verificând dacă toate nevoile sunt satisfăcute. Oboseala începe să-și facă simțită prezența.
Picioarele îi dor, spatele îi este rigid, iar zâmbetul ei începe să devină forțat. Dar nu își poate permite să lase garda jos, mai ales că Rădulescu o privește cu atenție, gata să o critique la cea mai mică greșeală. La ora 9 seara, Andrei Savu intră în restaurant, mult mai târziu decât ora lui, obișnuită. De această dată are o expresie epuizată pe chip, umerii îi sunt ușor aplecați, iar mersul lui nu mai are acea încredere imperioasă de obicei. Ioana îl observă imediat și simte un impuls neașteptat de compasiune. Chiar dacă este un miliardar puternic, în acel moment el pare a fi doar un om obosit care caută un loc liniștit unde să se odihnească. Ea se apropie rapid de masa lui obișnuită din colț, care, din fericire, este încă liberă. "Bună seara, domnule Savu," îi spune ea cu un zâmbet cald. "V-am păstrat masa preferată." Andrei ridică privirea spre ea și pentru prima dată Ioana vede ceva asemănător cu recunoștința în ochii lui. El se așează greu pe scaun și suspină profund, ca și cum ar elibera o povară invizibilă. "A fost o zi lungă," mărturisește el, mai mult pentru sine decât pentru Ioana. Ea nu știe ce să răspundă, așa că doar zâmbește înțelegător și întreabă: "Ce doriți să mâncați în seara asta?" Andrei nu răspunde imediat. În schimb, închide ochii pentru câteva momente, măsându-și tâmplele cu mișcări lente, circulare. Ioana așteaptă răbdătoare, ne lăsând niciun semn de nerăbdare să-i strice expresia calmă. După ce par a fi minute întregi, dar sunt doar câteva secunde, Andrei deschide ochii și spune: "Surprinde-mă, alege tu ceva pentru mine." Cererea lui o ia prin surprindere pe Ioana. Nimeni nu i-a cerut vreodată să aleagă pentru ei. Este o responsabilitate mare, mai ales când clientul este patronul restaurantului. Dar în loc să se simtă copleșită, ea simte o licărire de încredere în sine. Își amintește de sarmale cu mămăligă și smântână pe care le-a mâncat în copilărie, pregătite de mama ei după rețeta bunicii din Transilvania. Sunt simple, dar pline de gust și mângâiere, exact ceea ce un om obosit ar avea nevoie. "Vă voi aduce ceva special," îi spune ea cu un zâmbet sincer, apoi aleargă la bucătărie pentru a cere bucătarului să pregătească cel mai bun platou de sarmale pe care îl poate face. Când aduce mâncarea la masă, Ioana o așează cu grijă în fața lui Andrei și spune: "Sper că vă va plăcea. Este mâncărească tradițională, preparată cu drag." Andrei privește farfuria cu o expresie greu de citit, apoi ia o furculiță și gustă. Tăcerea care urmează este chinuitoare pentru Ioana, care își ține respirația așteptând un verdict. Apoi, din senin, Andrei zâmbește. Un zâmbet real, larg, care îi transformă complet fața, făcându-l să pară mai tânăr și mai uman. "Este perfect," spune el cu o voce caldă. "Mi-ai amintit de ceva din copilărie. Mulțumesc." Cuvintele lui, simple, dar sincere, o umple pe Ioana cu o bucurie pe care nu a simțit-o de mult timp. Ea dă din cap politicos și se retrage, dar inima îi bate cu putere, plin de satisfacție. Restul serii trece într-o vârtej, dar Ioana nu mai simte oboseala la fel de acut. Aprecierea lui Andrei i-a dat o energie nouă, un sentiment că munca ei contează cu adevărat. Când restaurantul se închide în cele din urmă și ultimii clienți pleacă, Ioana începe să strângă mesele și să pregătească spațiul pentru ziua următoare. Andrei este ultimul care rămâne, încă așezat la masa lui, acum fără niciun document sau laptop în fața lui. El pare să fie pierdut în gândurile sale, privind fix peretele din fața lui. Ioana ezită, întrebându-se dacă ar trebui să-i spună că este timpul să plece, dar înainte să poată face ceva, Andrei vorbește fără să o privească. "Ioana, poți veni aici un moment?" Inima ei sare o bătaie. Merge încet spre masa lui, întrebându-se ce ar putea vrea. Când ajunge lângă el, Andrei în cele din urmă o privește și spune cu o voce liniștită, dar serioasă: "Vreau să-ți mulțumesc pentru ceea ce ai făcut astăzi. Nu mulți oameni se gândesc cu adevărat la ceilalți. Ai o inimă bună." Cuvintele lui sunt simple, dar greutatea lor este imensă. Ioana simte cum ochii îi se umezesc ușor, copleșită de emoție.
Mulțumesc, domnule Savu, reușește ea să spună. Înseamnă mult pentru mine. Andrei dă din cap, apoi se ridică și pleacă în tăcere, lăsând-o pe Ioana singură în restaurantul gol, cu inima plină de speranță și confuzie. Capitolul 4. Testul ascuns. Săptămâna următoare aduce o schimbare subtilă, dar semnificativă în dinamica dintre Ioana și Andrei. El continuă să vină la restaurant zilnic, dar acum vorbește mai mult cu ea. Întrebări scurte despre ziua ei, comentarii despre vreme, chiar și câteva glume ușoare care o fac pe Ioana să râdă nervos. Ea nu înțelege de ce un om atât de bogat și ocupat și-ar petrece timpul vorbind cu ea, dar nu îndrăznește să pună întrebarea cu voce tare. Totuși, colegii ei observă schimbarea și unii dintre ei încep să șoptească în spatele ei, unii invidioși, alții curioși. Într-o după-amiază de miercuri, Andrei vine la restaurant însoțit de un alt bărbat, un tip slab și înalt, îmbrăcat la fel de elegant, cu o expresie rece și calculată. Cei doi se așează la masa obișnuită din colț și încep să discute despre afaceri într-un ton încordat. Ioana le servește mâncarea și băuturile cu aceeași profesionalitate, dar simte tensiunea din aer. La un moment dat, bărbatul străin ridică vocea. Andrei, nu poți lua decizii bazate pe emoții, trebuie să fii pragmatic. Andrei răspunde calm, dar ferm. Pragmatismul fără umanitate este doar cruzime îmbrăcată elegant. Conversația lor o intrigă pe Ioana, dar ea știe că nu este locul ei să asculte. Se retrage și continuă să servească alte mese, dar din când în când aruncă priviri discrete spre cei doi bărbați. După ce termină de mâncat, bărbatul străin pleacă brusc, lăsând un aer de nemulțumire în urmă. Andrei rămâne singur, cu privirea pierdută în gol. Ioana ezită, apoi se apropie cu precauție. Doriți altceva, domnule Savu?" întreabă ea blând. El ridică privirea și zâmbește trist. Nu, mulțumesc, doar rămâi aici o secundă, te rog." Ioana se oprește, confuză, dar ascultătoare. Andrei o privește lung, ca și cum ar încerca să citească ceva în sufletul ei. Ioana, pot să te întreb ceva personal?" spune el în cele din urmă. Ea dă din cap nesigur. Dacă ai avea puterea de a schimba ceva în viața ta, ce ai schimba? Întrebarea este neașteptată și profundă. Ioana reflectează pentru câteva momente, apoi răspunde sincer: aș vrea ca mama mea să nu mai sufere și aș vrea să pot face mai mult pentru ea. Andrei dă din cap încet, de parcă răspunsul ei confirmă ceva pe care el deja îl știa. Crezi că banii rezolvă totul?" întreabă el din nou. Ioana zâmbește trist. Nu totul, dar pot ajuta. Andrei pare să fie mulțumit de răspunsul ei. Se ridică și, înainte să plece, îi spune: ești o persoană rară, Ioana. Nu pierde niciodată asta." Cuvintele lui o urmăresc pentru restul zilei, rezonând în mintea ei ca o profeție ciudată. Ce vrea el de la ea? De ce toate aceste întrebări? Ioana nu găsește răspunsuri, dar simte că se apropie de ceva important, ceva care ar putea schimba totul. A doua zi, când vine la lucru, Rădulescu o cheamă în biroul lui. Ioana, am o veste pentru tine, îi spune el cu o expresie serioasă. Domnul Savu a cerut ca tu să fii chelnerița lui personală de acum înainte. Vei servi doar masa lui și nimeni altcineva. Vestea o șochează pe Ioana. De ce eu?" întreabă ea cu vocea tremurândă. Rădulescu ridică din numeri. Nu mi-a spus, dar nu refuzi o astfel de cerere. Fă ce ți se spune. De atunci înainte, rutina Ioanei se schimbă complet. Ea devine chelnerița personală a lui Andrei, dedicându-i întreaga atenție în timpul fiecărei vizite. El devine și mai comunicativ, împărtășind cu ea povești despre călătoriile sale, despre afacerile lui, chiar și despre copilăria lui dificilă. Ioana ascultă cu atenție, fascinată de complexitatea acestui om care pare să aibă totul, dar care în realitate poartă o singurătate profundă în suflet. Ea începe să-l vadă nu doar ca pe un patron bogat, ci ca pe o ființă umană cu slăbiciuni și dureri. Și în acest proces ceva se schimbă și în ea devine mai încrezătoare, mai conștientă de propria ei valoare. Capitolul 5. Climax emoțional. Testul final. Într-o seară de joi,
când restaurantul este aproape gol din cauza unei furtuni puternice care biciuie Bucureștiul, Andrei vine la masa lui obișnuită, dar de această dată ceva este diferit. Pare mai obosit decât de obicei, mai palid, cu cercuri întunecate sub ochi. Ioana îi servește mâncarea cu grija ei obișnuită, dar observă că el nu mănâncă aproape deloc, doar împinge mâncarea pe farfurie cu furculița, absorbit în gândurile lui negre. După aproximativ o jumătate de oră, Andrei se reazimă de spătarul scaunului și închide ochii, ca și cum ar fi copleșit de oboseală. Ioana îl privește din departare, îngrijorată. Ar trebui să-l deranjeze? Ar trebui să-l întrebe dacă este bine? Înainte să poată decide, Andrei se lasă pe spate și pare să adoarmă. Capul îi atârnă ușor într-o parte, respirația devine lentă și regulată. Ioana rămâne încremenită pentru câteva secunde, nesigură ce să facă. Rădulescu, care observă scena din depărtare, vine rapid spre ea și îi șoptește urgent: "Nu-l deranja, lasă-l să doarmă dacă asta vrea." Dar ceva în Ioana o împinge să acționeze diferit. Ea vede că Andrei nu poartă haina, a lăsat-o pe scaunul de lângă el și aerul condiționat din restaurant este setat la o temperatură destul de rece. Fără să se gândească prea mult, ea ia haina lui și o așează cu grijă peste umerii lui, atingându-l cât mai puțin posibil pentru a nu-l trezi. Apoi se retrage în tăcere și continuă să lucreze, verificând din când în când să se asigure că el este bine. Aproximativ 15 minute mai târziu, Andrei deschide ochii încet, de parcă s-ar trezi dintr-un vis profund. Îi trebuie câteva secunde să-și dea seama unde este și ce s-a întâmplat. Când simte haina pe umerii lui, el se uită în jos, surprins, apoi ridică privirea și o caută pe Ioana. Ea este la o altă masă, strângând farfuriile goale, dar simte privirea lui și se întoarce. Ochii lor se întâlnesc peste camera goală și pentru un moment timpul pare să se oprească. Andrei se ridică încet de pe scaun și merge spre ea cu pași măsurați. Ioana simte cum inima îi bate cu putere, nesigură de ceea ce va urma. Când ajunge lângă ea, Andrei vorbește cu o voce joasă, încărcată de emoție. "De ce ai făcut asta?" Ioana își înghite saliva, căutând cuvintele potrivite. "Pentru că păreați obosit și nu voiam să vă îmbolnăviți." Andrei o privește lung, cu o expresie pe care ea nu a mai văzut-o niciodată, un amestec de surpriză, admirație și ceva mai profund, mai vulnerabil. "Știi, Ioana," spune el în cele din urmă, "am întâlnit sute, poate mii de oameni în viața mea. Majoritatea dintre ei vor ceva de la mine, bani, conexiuni, putere. Dar tu ești diferită. Ai grijă de mine fără să aștepți nimic în schimb. De ce?" Ioana simte cum ochii îi se umezesc ușor, copleșită de sinceritatea întrebării lui. "Pentru că așa ar trebui să tratăm pe oricine," răspunde ea blând. "Bogat sau sărac, toți suntem oameni, toți avem nevoie de compasiune." Cuvintele ei par să-l lovească pe Andrei ca o lovitură puternică. El dă din cap încet, de parcă ar realiza ceva fundamental despre propria lui viață. "Mulțumesc," șoptește el și pentru prima dată Ioana vede lacrimi strălucind în ochii lui. Fără să spună nimic mai mult, Andrei se întoarce și pleacă din restaurant, lăsând-o pe Ioana singură, cu inima bătându-i cu putere și cu sentimentul că tocmai s-a întâmplat ceva extraordinar. Capitolul 6. Revelația care schimbă totul. A doua zi, Ioana vine la lucru cu un sentiment ciudat de anticipare. Ea nu știe ce să se aștepte după scena emoțională de aseară, dar speră că nu a făcut ceva greșit. Când ajunge la restaurant, Rădulescu o cheamă imediat în biroul lui, cu o expresie gravă pe chip. "Ioana, trebuie să vorbim," îi spune el serios. Inima ei se strânge de teamă, oare va fi concediată? Dar în loc să o critice, Rădulescu îi întinde un plic elegant. "Domnul Savu a lăsat asta pentru tine," spune el calm. Ioana deschide plicul cu mâini tremurânde și găsește înăuntru o scrisoare scrisă de mână, cu o caligrafie elegantă. Conținutul scrisorii îi taie respirația. "Dragă Ioana, în ultimele săptămâni te-am observat cu atenție.
Nu pentru că îmi place să-i testez pe oameni, ci pentru că am învățat că adevărata natură a unei persoane se dezvăluie nu în marile gesturi, ci în acele mici acte de bunătate pe care nimeni nu le vede. Ai trecut prin toate testele mele, unele evidente, altele ascunse, și ai dovedit că ai o inimă rară într-o lume plină de oportunism. Vreau să-ți ofer ceva în schimb. Mama ta are nevoie de tratamente medicale pe care nu ți le poți permite. Am aranjat ca ea să primească cele mai bune îngrijiri medicale disponibile, fără niciun cost pentru tine. De asemenea, îți ofer un post permanent ca manager al acestui restaurant, cu un salariu care îți va permite să trăiești decent și să ai grijă de cei dragi. Nu este un act de caritate. Este recunoștința mea pentru că m-ai tratat ca pe un om, nu ca pe un miliardar. Cu respect, Andrei Savu, lacrimile curg pe obrajii Ioanei, în timp ce citește scrisoarea din nou și din nou, nevenindu-i să creadă ce citește. Mâinile îi tremură, inima îi bate cu putere, iar gâtul îi se strânge de emoție. Totul devine clar acum. Toate conversațiile ciudate, toate întrebările personale, chiar și momentul când s-a prefăcut că doarme. Totul a fost un test pentru a vedea cine este ea cu adevărat. Și ea, fără să știe, a trecut testul fiind pur și simplu ea însăși. Rădulescu zâmbește pentru prima dată de când Ioana îl cunoaște. Felicitări, îi spune el cu căldură. Meriți asta. Andrei Savu nu oferă astfel de oportunități decât oamenilor cu adevărat speciali. Ioana nu poate vorbi. Este copleșită de emoții. Totul s-a schimbat într-o clipită. Viața ei, care părea atât de limitată și dificilă, s-a transformat complet datorită unui singur act de bunătate simplă. Când ajunge acasă în acea seară și sună mama ei pentru a-i da vestea, vocea ei tremură de fericire. Mama sa plânge de bucurie la celălalt capăt al firului, mulțumindu-i lui Dumnezeu pentru binecuvântarea primită. Ești o fată minunată, Ioana, îi spune mama ei cu voce tremurândă. Dumnezeu te-a răsplătit pentru inima ta bună. Aia e capitolul 7, noul început și lecția de viață. Câteva săptămâni mai târziu, Ioana stă în noul ei birou din restaurant, un spațiu modest, dar confortabil, cu un birou de lemn lustruit și o fereastră cu vedere spre strada pavată din Lipscani. Ea nu poate încă să creadă că este managerul acestui loc elegant, unde, nu de mult, era doar o chelneriță obișnuită. Viața ei s-a schimbat complet. Mama ei primește tratamente medicale excelente și se simte deja mai bine, iar Ioana nu mai trăiește cu frica constantă că nu va avea suficienți bani pentru chirie și facturi. Andrei Savu vine încă la restaurant, dar acum relația lor este diferită. El nu mai este doar un client misterios, ci un prieten care respectă și apreciază umanitatea ei. Într-o după-amiază liniștită, el vine să-i vorbească și se așează pe scaunul din fața biroului ei. Cum te simți în noul tău rol?" întreabă el cu un zâmbet cald. Ioana zâmbește sincer. Este copleșitor, dar minunat. Mulțumesc încă o dată pentru tot. Andrei dă din cap. Nu trebuie să-mi mulțumești. Tu ai făcut totul. Eu doar am recunoscut valoarea ta. El face o pauză. Apoi adaugă. Vreau să-ți spun ceva important. În toată viața mea am fost înconjurat de oameni care mă vedeau doar ca pe o sursă de bani sau influență. Am învățat să fiu suspicios, să testez pe toată lumea pentru a vedea cine este sincer și cine nu. Dar tu m-ai învățat că încă mai există oameni buni în această lume, oameni care acționează corect nu pentru recompense, ci pur și simplu pentru că așa este bine. Cuvintele lui o mișcă profund pe Ioana. Nu am făcut nimic extraordinar, protestează ea blând. Am făcut doar ceea ce ar fi trebuit să facă oricine. Andrei zâmbește trist. Exact asta te face specială. Pentru tine, bunătatea este naturală. Pentru alții este doar o strategie. Ei vorbesc încă o vreme, împărtășind povești și visuri despre viitor. Ioana simte că viața ei a luat o întorsătură pe care nu ar fi putut-o imagina vreodată. Dar ceea ce o umple cel mai mult de bucurie nu sunt banii sau poziția nouă. Este sentimentul că a fost văzută cu adevărat, apreciată pentru cine este ea la bază.
Andrei pleacă în cele din urmă, lăsând-o pe Ioana singură în biroul ei, cu inima plină de recunoștință și speranță. În seriile care urmează, Ioana reflectează la tot ceea ce s-a întâmplat. Ea își dă seama că testul prin care a trecut nu a fost doar al lui Andrei, a fost și testul vieții, care pune întotdeauna în față alegeri morale. Ar fi putut ignora acel continuare capitolul 7. Bărbat obosit dormind în restaurant ar fi putut să-și vadă doar de treaba ei, fără să se implice personal. Dar instinctul ei natural de a face binele, fără să calculeze consecințele, a fost ceea ce a făcut diferența. Această lecție o va purta cu ea pentru tot restul vieții. Într-o seară, când stă pe balconul apartamentului ei nou, unul mult mai mare și mai confortabil, pe care și l-a permis datorită salariului îmbunătățit, Ioana privește peste acoperișurile Bucureștiului și reflectează la drumul parcurs. De la o fată săracă din Brașov, care visa doar să supraviețuiască, a devenit o femeie puternică care are control asupra destinului ei. Dar ceea ce o umple cel mai mult de mândrie nu este poziția sau banii, este faptul că a rămas fidelă propriilor valori, chiar și atunci când nimeni nu o privea. Telefonul ei sună și pe ecran apare numele mamei. "Bună seara, mamă!" răspunde Ioana cu un zâmbet cald. "Cum te simți astăzi?" Vocea mamei este veselă și plină de energie. "Mult mai bine, dragă. Medicul spune că tratamentele dau rezultate excelente. Mă simt ca nouă." Lacrimile de fericire îi umplu ochii Ioanei. "Sunt atât de fericită pentru tine, mamă. Meriți tot binele din lume." Mama ei răspunde cu emoție: "Tu ești binele meu, Ioana, tu ești miracolul meu." După ce închide telefonul, Ioana se întoarce la privitul peste oraș. Luminile strălucesc ca stele căzute pe pământ, iar sunetele traficului se amestecă într-o simfonie urbană familiară. Ea își dă seama că viața nu este despre bogăție sau sărăcie, despre putere sau slăbiciune. Este despre alegerile pe care le facem în fiecare zi, despre cine alegem să fim atunci când nimeni nu ne vede. Andrei Savu i-a oferit o oportunitate incredibilă, dar adevărata recompensă nu a fost postul sau banii. Adevărata recompensă a fost confirmarea că bunătatea contează, că integritatea nu este niciodată în zadar și că într-o lume care adesea pare rece și calculată, un simplu gest de compasiune poate schimba totul. În zilele care urmează, Ioana continuă să conducă restaurantul cu aceeași dedicare și grijă pe care le-a arătat întotdeauna. Ea tratează fiecare angajat cu respect, ascultă problemele lor și încearcă să creeze un mediu de lucru în care toți se simt apreciați. Această abordare transformă atmosfera din restaurant. Angajații devin mai fericiți, mai motivați, iar clienții observă diferența. Vânzările cresc, recenziile devin excelente, iar Adagio devine unul dintre cele mai solicitate restaurante din București. Andrei vizitează în continuare restaurantul, dar acum relația lor este una de prietenie autentică. El îi cere adesea sfatul Ioanei despre diverse aspecte ale afacerilor sale, apreciind perspectiva ei umană și empatică. "Tu vezi oamenii," îi spune el într-o zi. "Eu văd doar numere și strategii. Am nevoie de cineva ca tine pentru a-mi aminti că în spatele fiecărei decizii sunt oameni reali cu vieți reale." Într-o după amiază de duminică, când restaurantul este închis și Ioana se bucură de o zi liberă rară, ea decide să meargă să o viziteze pe mama ei la Brașov. Când ajunge la casa modestă din cartierul Tractorul, mama ei o întâmpină cu brațele deschise și cu lacrimi de bucurie. "Arăți minunat, dragă," îi spune mama, ținând-o strâns în brațe. "Viața te-a transformat." Ioana zâmbește și răspunde: "Nu viața m-a transformat, mamă. Tu m-ai transformat. Tu m-ai învățat să fiu bună, să fiu cinstită, să-mi păstrez valorile, indiferent de circumstanțe." Cele două femei petrec restul zilei vorbind, râzând și împărtășind amintiri. Ioana povestește despre tot ce s-a întâmplat, despre Andrei, despre testul ascuns, despre transformarea vieții ei. Mama ei ascultă cu atenție, apoi spune înțelept: "Știi, dragă, Dumnezeu lucrează în moduri misterioase. El te-a pus în calea acelui om
pentru că știa că tu ești persoana potrivită și tu ai răspuns așa cum trebuia, din inimă. Acele cuvinte rezonează în sufletul Ioanei mult timp după ce se întoarce la București. Ea realizează că întreaga experiență nu a fost doar despre noroc sau despre o întâmplare fericită. A fost despre pregătirea de o viață care a făcut-o să fie gata pentru acel moment decisiv. Fiecare sacrificiu, fiecare zi grea de muncă, fiecare act de bunătate pe care l-a făcut fără să aștepte nimic în schimb, toate acestea au construit caracterul care i-a permis să treacă testul lui Andrei Savu. Povestea Ioanei devine curând cunoscută în cercul angajaților din industria ospitalității din București. Mulți o caută pentru sfaturi, alții o admiră de la distanță, iar câțiva sunt invidioși. Dar Ioana rămâne umilă și accesibilă, neuitând niciodată de unde a pornit. Ea folosește platforma ei pentru a ajuta alți oameni care se află în situații dificile. Oferă locuri de muncă celor care au nevoie cu adevărat, susține familii sărace din cartierul ei natal și donează o parte din venitul ei pentru tratamente medicale pentru cei care nu își pot permite. În fiecare seară, înainte de a adormi, Ioana își amintește de acel moment crucial când a văzut un bărbat obosit, dormind la o masă și a decis pur și simplu să fie bună. Acel moment a schimbat totul, nu pentru că a fost calculat sau planificat, ci pentru că a fost autentic. Și aceasta este cea mai importantă lecție pe care viața i-a învățat-o. Adevărata valoare a unui om nu se măsoară în bani sau în poziție socială, ci în bunătatea pe care o arată atunci când nimeni nu se uită. Dacă această poveste ți-a atins sufletul, te rog să te abonezi la canal și să activezi notificările pentru a primi mai multe povești care te vor inspira și emoționa. Lasă un comentariu mai jos, spunându-ne ce ai învățat din experiența Ioanei și cum ai acționat tu într-o situație similară. Distribuie această poveste cu persoanele dragi pentru a răspândi mesajul că bunătatea și integritatea sunt întotdeauna răsplătite, chiar dacă uneori trebuie să așteptăm puțin. Vă mulțumim că ne-ați fost alături și vă așteptăm cu drag în următoarea poveste.